Ia, și minut, da? Să măritat fata mea și ce vânt de inima și am luat un băiat mărut, fără rău nici acum. Atențiune! Dați-o mic de la domnul Danovis! Cer scuze la fratele lui, la Rusia. Dar viața lui e filmeza. Se va la 50 de euro de la socrului pentru filmeza. Ia și spune. Vai, se bate la mine. Vai, ne pasă eu. Te iubesc toată viața mai rău. Vai, miri românie. Vai, șupal mai si. Vai, firmeza mea. Te iubesc toată viața mai rău. Și apăs. Nu contează banii mei, de mult ducă ochii tăi. Firmeza mea fost cu mine, la mulți nu ne mai convine. Dar ea viața merge bine, nevasta acasă cu mine. Când ai nevastă de casă, tu ai viață norocoasă. S-a măritat fata mea și ce vând inima. Am nevastă norocoasă, dar nu merge bine în casă. Pentru socru bine. Și ce spune filmeza pe luna August pentru bărbatii? Îmi cer scuze la toată lumea, ce spune nevasta ta? Ia-o-ți! De clamărul românesc, un mai sau cam nesfăite vlaga. Că o să mână și-o, o să te la fata ta. De clamărul românesc, s-a stimat să vedeți mai de vlaga. Că o să mână și-o, o să te la fata ta. Vai,